Hai, bună dimineața, ai mei. Și tu, sclavule, am văzut că n-ai dormit 2 nopți de panică, căcat pe tine. Ai pus story-uri, le-ai șters pe toate, ai făcut altele, le-ai șters și pe alea. Trecear familia ta, acum aia 3-a noapte pe care n-ai dormit-o, mai dorm, bă, că iar ajungi la Floreasca. Trecear familia ta, vezi că iară pui story-uri cu băieții și când pleacă băieții le ștergi și pe alea. Mai odihnește-te, bă, că de-aia ajungi la Floreasca, trecear familia ta. Și măcar nu mai-mi da report la dovezi, nici mie, nici lui Nane, nici lui Edi. Dă-te în pula mea dacă ești șmecher, lasă-le pe net șmecherii care ești. Și ce bine e să dormi, băga mea și pula în gura ta de cravete. Hai, o zi frumoasă să ai, tempura. Auzi la ăsta, coaie, ce dume are în el, domne, dacă erați 3 pe o bancă, bă, ce pula mea vrei să zici, că ne luam în brațe toți 3 sau ce vrei să zici? Tocmai tu, care îți bagi limbile în gură cu... N-a zis nimeni că ți-a terminat cariera, ci doar că te-am dat pe față și-a dat lumea seama cât ai mințit, și-a dat lumea seama cine are dreptate. Ai postat, ai șters, ai cerut adresa, n-ai venit, ai zis că dai adresa, n-ai dat-o, toate cele, m-ai jurat de morți, n-ai recunoscut, am pus dovada, tot ce vrei. Atâta tot. Să ții minte. Nu-ți mai merge, dă-te în pula mea de minciună umblătoare. Nu mai încerca să te scoți, că nu mai e cum. Nu mai recuperezi nimic. O să-ți las eu niște dovezi că nu mai recuperezi nimic. Să fii atent astăzi la ce postezi, futu-te în gură. Acum degeaba mai dai mesaje, zic eu, trebuia să dai mesajele când trebuia, ai înțeles? Hai, nu mai dai niciun mesaj și doar fii atent.
Și acum mai a zis șerif, mai sunt 1 sau 2 care ne cred pe noi? Sau cât sunt? Numără-i tu că... Haide, ne dăm și noi drumul la treburi, da? Zi frumoasă! Bă, o idee foarte bună. Poate printre singurele dăți în viața ta când ai avut o idee bună. Să moară familia mea, ești nebun la cap. Să vezi ce bătaie îți dau, mâncați-și pula ta. Bă, eu chiar nu înțeleg cum să vorbești tu de defăimare cu talentul al tău de manipulator care ți-a pierit acum aparent. Când tu, la orice concert pe care l-ai avut, ne-ai înjurat și ți-ai instigat publicul să huiduie și să ne tragă la muie și toate cele. Vorbești de defăimare, mă, mâncați-și gura ta că noi ne-am văzut de treaba noastră. Copiii ăștia, nu te gândești și tu că, indiferent că-s mici, mă, au și ei creier, mă, mâncați-și gura ta și își dau și seama. Ce zici ieri nu se pupă cu ce zici azi, ce faci nu se pupă cu ce zici. Pula ta, cred că e destul de clar că te-ai înfundat și eu zic mai bine să nu mai faci story-uri decât să faci story-uri în disperare, că a fost fratele tău cândva și mi-e și rușine, dracu de... Ai văzut și tu că le ștergi oricum după aia, nu? Cum ai făcut și ieri. Îmi dai report la dovezi, dar nu o să ieși la fel de câștigat cum ai ieșit tot timpul, că te asigur eu că am înțeles mulți copii cât de scursură poți să fii. Trecear familia ta ai dat bloc lui Edi după ce l-ai băgat în grup și vrei să pară că el ți-a dat bloc, ești ultimul terminat, nu mai știi ce să faci cu viața ta, nu mai știi cum să ieși din căcatul ăsta. Ți-am zis că ești mâncat, ți-am zis mâncați-și pula ta. Ți-am zis mâncați-și pula ta, Iane. Acum tu ești abuzat de noi odată pe lună, tu vrei să scapi, să nu știu ce, hai, mai pun odată cum m-ai înjurat acum 2 zile, când eram și eu în pat liniștit și mai luat care ai tu beat la simpozium. Noi sărim odată pe lună și te abuzăm, săracul de tine. Aoleo, ia uite aici cum ai înjurat și după aia ți-ai și șters mesajul. Mâncați-și pula ta. Mi-ai dat Ianterval, nici nu te-ai prezentat la Ianterval. Ce ai făcut? Dar ce ai făcut, mă, pisoi? Să moară familia mea, ești nebun la cap. Să vezi ce bătaie îți dau, mâncați-și pula ta. Ne-am vrut să facem și podcast, dar cred că ăsta a încheiat direct capitolul singur, ce să mai... S-a înțeles mâncava și pula voastră. Hai să vă învăț și cu jegul ăsta de sub unghii. Nu știu, ăla cu furculița, ce că știi. Îi zice, îi faci să pun în pula mea, zice, băga mea și pula în el. Mai dă o... Asta e dovada ta, mă, că i-ai dat mesajul Gojirea și că ai acceptat, că ai zis că vii la Happy Fish la el. Pe la cum te cunoaștem noi pe tine, dovada este abia când vii, bă. Că tu zici prea multe, dar dispari. Bă, o zic să fie zisă. Fiți voi atenți dacă vine ăsta la podcast. O scuză, ceva răsare, ceva ce nu-i convine lui, ceva se întâmplă, nu poate să ajungă, alea. Vă zice fratele vostru să nu uiți când v-am zis.